Și ca să vedem cât de serioasă a fost discuția despre pensiile românilor, ascultăm acum o declarație a senatorului PSD Daniel Zamfir, un rezumat concis al dezbaterilor din Parlamentul României. Puțin îmi pasă de îngrijorările noastre. N-aș fi dat 240.000 de euro să cumpăr penisuri și vagine de pluș. Înțelegeți? Cum ați făcut dumneavoastră pe NTR. Punctajele de la televizor. Răspundeți simplu la o întrebare. Dumneavoastră nu înțelegeți că nu înțelegeți ce căutați în viața dumneavoastră și în Parlamentul ăsta.